Buzăva, tot au avut coinul ei. Dacă n-am pierdut și acolo câteva sute de dolari. Dar dumneavoastră conștientizați că așa e piramidă. Creierul pentru și dat, creierul gândim. Tu nu deții absolut nimic. Absolut nimic. Cazul răsunător cu 50 de milioane de la Tux. Azi crească Trump-coin. Și asta e formă de aduna, asta e formă nouă de monetizare, mai scurt. Formă nouă de a aduna capital. O generație întreagă de milionari. AI o să facă inovații patentate. Fortnite-ul, Roblox-ul, dar o să devină metaversul. Am vărât bani și tremur, că nu știu eu ultimul. Ca atare, Elon Musk poate cumpăra numai Moldova, singur. Da, spre asta și mergem. În primul rând, de unde atâția bani? Pune cu 100%. 100% e schema verneac. Prietenii mei pe mine m-au amăjit? Așa iese, nu? Da, acolo Trist, e verdict. el gata, e aici. Nu mai fugim de dâns. Noi nu credem în drame, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în sene, talent și alte iluzii. Cine va câștigă, iar cine nu va cade scuze. Noi nu credem în drame, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în sene, talent și alte iluzii. Cine va câștigă, iar cine va cade scuze. Gheorghe Cojocari, Da. consultant. Consultant financiar, double case, specializat pe ramura cripto. În cripto sunt specialiști, mă? Se formează. Asta e tare interesant pentru că asta e un subiect semi-tabu la noi în societate, dar почему-то văd că societatea are bani de investit. Se vede după cazul răsunător cu 50 de milioane de la Tux. Da, aici sunt de acord. Почему-то la noi oamenii fac investiții, dar nu vor să recunoască, mă ating așa. Dar nu știu unde. Pur și simplu la noi oamenii sunt deprinși, știi cum, ei nu sunt deprinși să învețe în primul rând. Ia că care e ideea. Adică asta nu e o problemă cumva care nu se rezolvă. Da? Adică ei la momentul de față cum vor? Ei vor să dai bani și gata, și aici tot, și dați un procent acolo, da? De regulă cum e. Dar să învăț, eu studiez, adică asta e foarte greu, mai ales așa un domeniu. Că de unde se ia? De unde se ia așa concepție în societate? Nu, bun, vreau să te bazez anume pe... Tu ai experiența de a conversa cu multă lume care se interesează de subiect, da? Da. Asta înseamnă că tu deții cumva o know-how, nu că know-how, tu cunoști oamenii care... Ce fel de întrebări pun ei? Asta cumva pe mine mă interesează. Și reșind din asta, cum îți pare ție, de unde se ia atitudinea asta? Unde există așa ceva că tu pui bani și scoți înapoi mai mulți și fără nicio responsabilitate în general? E ca cum a fost la Tux, e că cam așa gen de activitate. De unde se ia tot asta? Asta e loterie. Da, asta nu că e loterie, asta sunt niște scheme Ponzi care la un moment dat, niște piramide care la un moment dat se dovedesc a fi nu că ne funcționează, în primul rând sunt ilegale și într-al doilea rând astea nu sunt de lungă durată. Cât o durat el? Jumătate, nu știu, eu o idee n-am cât, dar am vedere că lumea la momentul de față, adică aleg, e ca așa o schemă, e că el spune prea concret, e că câți oameni vin și că eu îi întreb, aveți experiență în domeniu și ați mai auzit de domeniu dat. Apoi că am avut un cont pe Tux, Tux, și eu îi întreb chiar concret, direct la un moment dat, dar dumneavoastră conștientizați că așa e piramidă. Că la un moment dat da, noi știm. Adică foarte, foarte încrezut în sine tot asta spun. Pragmatic. Da, foarte pragmatic. Adică pe dânsul, el știe concret unde se duce. Știi concret unde lasă banii. Pur și simplu, ideea între așa e că lui odată în lună sau nu știu, odată orientată ziua, nu știu cum acolo, ți-ți vine un anumit procent din sumă. Da, dar nu mai mult pe dânsul contul tău personal cumva, nu? Cum? Tot în aplicații cumva vine, că asta așa funcționează. Pe tine te alimentează numai cu
Da, dar ție îți vine în fiecare zi, nu știu cum acolo, ție îți vine un anumit procent. Așa? Cum era la dânș. Așa era la dânș. Gata, mai mult pe dânș nu interesa nimic. Nu vine procent, mai nu știu cum funcționa schema și că de obicei piramidele funcționează că trebuie să mai aduci pe cineva. Mai aducea un cumător, mai aducea un prieten, mai aducea nu știu pe cine acolo și la dânsul tot acolo. Crește, nu știu, cu un contul, bani au făcut și asta e tot. Deci pe lângă... Deci doar faptul ăsta. Deci faptul că lui ceva îi vine pe lună. Și asta, pe dânsul nu-l interesează. Că e schemă Ponzi, că e piramidă. Dar schema Ponzi ce înseamnă? Deci schemă Ponzi, schemă de genul că creezi o platformă. Platforma aceea, evident că creezi un canal de Telegram, creezi o comunitate și dai la oamenii ăștia un fel de încredere că, uite, oameni buni, că veniți, puneți bani și din ce și noi chipurile tranzacționăm sau și facem acolo, o să aveți un procent pe lună. Și la asta îi prinde pe lume. Ponzi asta, când mai multă lume adună, adică să vinzi un apartament, cum să vând blocurile, tot după schema Ponzi, da? Când te spun la un loc și construiești blocul, tipa. Nu, așa e altceva, așa e activ real, așa noi vedem blocul, noi vedem asta ca un fel de a merge ca un fel de împărțirea activului și fiecare controlează o bucată din parte. Ca de exemplu, cum acțiunile marilor companii când fac listare la bursă, tot așa, adică ca să obții capital. Deci împart, da, emit o anumită sumă de acțiuni și ca persoanele, de exemplu, deținătorii, da, ei dețin o mică parte din companie. Deci ei dețin un activ real. Și ține de schemele astea Ponzi, deci tu nu deții absolut nimic. Absolut nimic. El obligatoriu se termină cu fraudă, da? Obligatoriu, 100 din 100. Așa, am înțeles. E renumit om a fost, mă tin, că a făcut și el vreo fraudă. Trebuie interesat, că am mai auzit fraza asta și schema Ponzi, dar nu știam ce înseamnă asta. Da. Deci, pornim de la ideea că oamenii pragmatic investesc știind că să pierdă bani. Merg la riscul ăsta. Ei merg la riscul. Ei se gândește cum? Ei nu se gândesc la asta că el să pierdă bani, el se gândește la ce și poate el să câștige. Pentru că acolo în comunitățile astea cu dânsi tot se lucrează. Acolo tot șed de zi omul și care tot idei diferite. Băi, e ca la momentul ăsta am ajuns de-am la așa etapă, iau ce de mulți noi suntem, noi încă și o să fie încă și mai mulți, mai aduceți și așa mai departe și omul la un moment dat se prinde în capcana asta. Deci el e conștient de faptul undeva acolo la dânsul că e ok, asta totuși e piramidă, dar e ca lucrul ăsta cu dânsi zi de zi care îl fac ei, la un moment dat el parcă uite de ce e și principal, parcă gata, asta parcă nu mai există. Și el se gândește numai la și ulterior, e că eu am făcut am investit $100 și nu trecut o săptămână și am 1000, da? Wow! Am ușa să mai treacă o săptămână, fac 3, am ușa mai trece o săptămână și fac... E că el la asta se gândește. Vaporul, unde-i? Da, și gata, s-a pornit. Adică... Nu, asta... Dar tu ai enumerat din ce spui, tu zici că se lucrează cu dânsi, din ce spui tu ai enumerat lucrul la un community manager, adică asta orice SMM și că poate să facă în esență, pentru că el construiește comunitatea pe aceleași principii. Deci apare întrebare tare interesantă. Dacă și diferă lucru de consultante ca a tău față de ca așa oameni care tot gen, tu nu tot susții cumva un mindset și o atitudine investițională, că ei tot asta fac cumva. Eu cred că ipoteza mea că e și zgârșenie te joacă, dar nu oamenii. Da, uite, la un moment dat ok, și aici ține de... Eu nu m-am aprofundat tare ca cum are loc schemele astea Ponzi, cum ele se formează și așa mai departe, dar din câte m-am informat, adică da, este acolo, este un grup de oameni care tot asta dirigează de regulă, care foarte bine se pricep și în IT și în domeniile astea și aici ține de sfera noastră de consultanță, adică aici deja noi ne referim la piața reală, la piața care este, la piața cripto, la piața de mărfuri, la piața Forex, adică noi învățăm oamenii la cum să fac corect toate chestiile astea, adică dacă el vrea să investească, el trebuie să-și asume anumite riscuri, dar riscurile astea pot evitate numai prin faptul că tu înveți și obții cunoștință și îți formezi cunoștință.
Da? Tu știi ce este Bitcoin, tu știi ce este petrol, aur și așa mai departe, știi citi graficul, știi face o analiză tehnică, o analiză fundamentală. Atunci când înți în tranzacție știi unii înți, unii ieși și așa mai departe. Deci asta. Și ies că mulți, totuși, din câte observ eu și din feedback-uri și din comentarii, că am avut multe și oamenii și în privat nu sunt complex să scrie. Și observ eu e că mulți nu-și asumă asta, ies că. Și când pierd bani, adică cumva când investești într-o piramidă, ies că tu știi, ești conștient că poți să-i pierzi, când îi pierzi, tipa, nici n-ai și ni da. Da. Dar în double case, ce am observat eu, să dă pentru că știi și ne trebuie să dai. Și poți manipula o leacă cu chestia asta. Așa am văzut cel puțin dintr-o parte din comentarii și din și oamenii. Oamenii sunt foarte răutăcioși și ei vor revenge, vor să, nu știu, vor cineva să le tragă lor irresponsabilitatea. Da, ei tot timpul spui responsabilitatea pe umerii la alte persoane, nu pe umerii lor. Deci, de fapt, asta și, nu știu, noi deseori facem asta ca în societate. Adică nu eu sunt vinovat, e vinovat acela, da? Asta iarăși vine din faptul că ei nu sunt gata la momentul de față să petreacă timpul lor personal, dacă vor să învețe cum să faci o investiție corectă, dacă vor să învețe cum să faci o tranzacție. E că eu, de exemplu, noi când formăm grupele astea la cripto, da? Da. Sunt persoană, vorbești cu dâns, sunteți interesat, da. Dar la un moment dat parcă se teme, parcă fugi, adică cumva e socotic pentru, dar și trebuie să mă aprofundez, pentru mine asta e prea greu, dar pe aici trebuie să învățăm, dar pe aici trebuie să facem asta. Și ei vor foarte repede să le dai și amuia la moment. Dar așa nu se primește. Trebuie să vii, să te înscrii la curs, să treci cursul, să înțelegi și cu sfera asta, și ești la blockchain, și ești la Bitcoin, și cu portofelele astea, cum ele se creează, cum se fac. Ia că de aici trebuie să înșec la bază. Nu poți să-ți la mașină dacă nu știi a merge, să-ți la mașină și să mergi dintr-o dată. Trebuie să faci o școală, trebuie să treacă o leg de timp. E exact așa și aici. Eu nu știu deși pe mine cumva mă minunează, mă surprinde, cred că faptul e ca observația asta, că gen, tu nu ești primul care spune că trebuie să înveți. Nu te spun asta, succesul obțin numai oamenii care sunt perseverenți și greșesc. Corect. Și învață. Deși așa fenomen, deși el așa de greu să prinde în societate, știu, adică ai în vedere că să înveți fenomenul ăsta? Da. Probabil. Dar câți acceptă să înveți așa pe bune, aprofundat? Deci sunt foarte multe persoane care doresc într-adevăr să cunoască și asta mă bucură foarte mult. Sunt și sceptici, adică și persoane sceptice. Scopul nostru e ca la un moment dat să facem cunoscut domeniul ăsta, adică ca lumea să nu se mai teamă și e ca minusul la toate schemele astea care apar, e că ei cumva vin cu soluții foarte simple de moment. E ca așa, adică cu niște soluții foarte simple, nu trebuie să înveți, vin încoa, pune bani și scoți bani. Da? Noi oferim o soluție care e de lungă durată. Și că aici trebuie să spui și într-adevăr, cum ai menționat, perseverență, disciplină, cunoștință, zi de zi, dar cum altfel? Dar nu poți altfel să devii un specialist în domeniu. Ok, bun, nu vorbim că trebuie să trecem acum specialiști în domeniu, dar dacă vrei, de exemplu, ia că psihotare. Că acolo, nu că copii, dar deja studenții care învață ei deja să învățați acolo ca să investească ca în fonduri de pensii, de exemplu, fonduri de asigurări. E o bucată din bursa și lui care el sau din banii și care mai lucrează el. Ea și îi pune acolo și îi lasă. Da, în America sunt foarte mulți tineri care investesc în cripto. Evident, asta într-adevăr e Statele Unite. Noi de acolo trebuie să învățăm foarte mult. Eu cred că părerea mea e că noi trebuie să trecem anumite cicluri sociale. Da, corect. Noi ca țară suntem ce avem noi. Ca în vedere Moldova, ca țară independentă. Nu, da. Adică 33 de ani, dar din 91. Deci suntem o țară foarte tânără. Post-sovietică, venim încă de acolo, noi trebuie să ne autoeducăm. Da, avem creier.
E că curiozitatea mea care noi trebuie să mergem același ciclu ca și tăți sau noi putem face scurtături careva? Ia că iarăși cătăm drumul cel mai scurt, pe unii să luăm mai... Nu, dar noi avem creier, noi cumva creierul pentru și dat. Creierul să gândim și gen, trebuie să-l aplicăm, poate primești... Da, dar vezi că educația asta care am primit-o noi în școală, nu zic că e răi, noi am primit educație bună, Da. dar am fost cumva învățați a gândi șablonat, adică într-o anumită direcție, parcă, nu știu cum, parcă vroie să ne egaleze, pe să ne fac testul tot una, trebuie să ne fugărăm după nota și 10. Trebuie să ai 10. Dar ce așa la 10, dar ce așa la 80, dar tu n-ai avut 10. Da, comparația că este. Și astea creează careva complexe. Nu trebuie să obligați știi pe 10 sau pe 9, da? Ok, știi, de 7, asta e nota lui. Care e problema? Deci asta trebuie, dar ideea între și cum să ajungi tu iacă la soluția și adică eu, de exemplu, la copiii mei niciodată n-aș cere să ne aduc acasă numai nota 10. Ideea între și că el tătă ziua trebuie și ocupat. El face așa cum știe el. Dacă nu știe, ok, este profesor pentru asta care să-i arăte cum trebuie să facă. Ideea între și că el trebuie să facă ceva. Trebuie și ocupat. Ia că care-i scopul. Dar nu scopul că să-ți aduc ți-i nota 10. Și folos că el îți duc la școală și să, nu știu, îți duc acolo și eu leacă mai șustre și să înceapă copia și să... Mândrie. Aduci acasă numai nota 10, dar singur nu cunoaște. Sau învați pe de rost. Învați pe de rost. Treci o bucată de timp, gata, nu știi nimic. Trebuie să intri în subiect, trebuie să te aprofundezi în subiect. Ok, tu nu-l cunoști. Poate cuiva îi trebuie, de exemplu, un an să studiezi un domeniu. Dar cuiva ajunge 3 luni, persoanele sunt diferite. Ce eu trebuie să mă compar cu dânsul? Dar tu observi asta din comunicarea cu studenții, că ești diferit și percep diferit Da, e că ei întreabă, de exemplu, da, eu azi pot, da, eu am așa o vârstă, că nu cred ca să fac față. Ia că cam așa, ei, dar eu sunt tare departe de domeniu. Ia că ei cam așa vorbesc. Și eu încerc cumva, noi, când discutăm cu dânsi, noi încercăm să le spunem că asta nu depinde de vârstă, asta nu depinde de... Asta tot depinde de tine și de faptul că, cum ai spus, da? De creierul tău, de mintea ta. Cum tu ai să te atârni față de asta? Dacă tu ai să te atârni de asta serios și ai să iei în serios și să înțelegi că a învăța, a investi în ceva, da? Într-un activ, în secolul 21, asta e o chestie vitală, gata, de aici pornim. Și mai departe și e ușor. Unii n-ați primească, suntem noi. A noi mereu ușile au fost deschise. Așa că... Știi ce îmi place la școli de astea? Da. Și online, și școlile private, că nu poți cumpăra diploma. Da. Serios îți spun, asta e foarte... Adică voi n-aveți interes deloc să vindeți diploma. Păi da, corect. Așa cum finalizează, așa și primește. Și la urmă, noi nu cerem de la dânsi, noi nu-i punem să scrii un test și dacă scrii testul ăla, noi îi dăm lui diploma, de exemplu, da? Dacă ai scris pe 10, primești diploma. Nu, pentru că fiecare persoană asimilează cunoștințele așa cum poate el. Scopul nostru e ca să le formăm lor cunoștință. Noi nu putem să le dăm lor cumva cu deasâla și să-i facem pități la un nivel să gândească. Deci, cum am mai spus, deci cineva îi ajunge 5 lecții ca să știe și asta. Cuiva să-i mai trebuiască încă ceva adăugător. Da, adică toți sunt diferiți și aici noi nu-i egalăm. E că asta e ideea, că nu trebuie să-i egalești, să-i punem pităța mai într-o oală și să spunem că moldovenii sunt fricoși, nici nu pot și astea. Nu, noi trebuie să începem de la fiecare, dar iarăși noi singuri trebuie să fim conștienți că asta e ceva normal și aici se întâmplă mult. Să înveți a investi. Eu nu știu, da, eu înțeleg că cripto e parte din viitor, absolut. În general tot blockchain-ul, mai ales smart contracturile, tășene de Ethereum, de Bitcoin. Pe de altă parte, mă surprinde faptul că Bitcoin-ul totuși e încrederea cumulativă a tuturor oamenilor care au investit în Bitcoin, că asta e banul. Eu la ce am ajuns e că banul ăsta e așteptările oamenilor. Cumva, nu numai bunuri economice, că și dolarul și leu tot așa e. Da, tot e la fel. Și pe mine mă fascinează cum asta funcționează,
de la așteptări până la bani și înapoi, adică asta, în general, asta e un domeniu tare interesant. Și revenind, mine mă interesează oamenii moldoveni care se interesează de subiectul ăsta. Și îi fascinează pe dâns. Și observ tu că îi fascinează primul lucru, ca de exemplu, care îl află sau din experiența asta. E că când începi la prima lecție, când le spui de blockchain, și asta blockchain, și le încerci să le spui cu cuvinte tare simple, că e o bază de date, da? Și la noi cum e de prima? O bază de date, înseamnă, dar unde stă baza asta de date? Și tu le spui, baza asta de date e peste glob pământesc, e răspândit. Și că aici apare primul wow, dar cum așa? Adică nu e un centru, nu e un ledger, de exemplu, la banca centrală și pe acolo treci tranzacții și acolo e toată informația. Nu. Și mai mult ca atât, când le mai spui că tu tot poți participa aici. Tu tot poți fi, de exemplu, același miner, da? Că ai posibilitate de-am trecem în partea cealaltă. Apoi că asta pe dânsi foarte îi fascinează lucrul dat. Adică ei nu înțeleg cum tehnic, cum are loc procesul ăsta tehnic, adică cum o persoană, de exemplu, din Singapur sau Japonia are acces la aceleași date cum am eu acces aici în Moldova. Deci asta pe deja îi fascinează. Asta e prima. Și de aici se încep tare multe întrebări. De care? E ca de genul, dar cum asta are loc? Dar unde asta se întâmplă? Deci, uite că aveam lecția înainte, o oră și 45 minute, și toți încep să dai întrebări. Da cum, da și, da cum. De regulă, lecția durează 1 ceas și 45, dar nu ne încadrăm. Așa. N-am avut încă lecții că să ne încadrăm într-o oră și 45 și asta nu din cauza că eu le povestesc, dar asta din cauza că ei au întrebări. Adică da, sunt oameni foarte dornici să cunoască, curioși. Și apropo, tare multe persoane peste vârsta de 40 de ani. Serios? Da, serios. E că chiar ultima grupă care am avut-o, au fost persoane cu vârstă peste... Am avut o persoană, a fost un tânăr, până la 30 de ani, dar restul, toate persoanele și absolut din alte sfere, din domeniul juridic, contabilitate. Deci se interesează totuși oamenii la noi. Da, și asta e că mă bucură foarte tare. Și observ că la final de lecție lor le clar. Adică până la urmă ei tehnic încă nu și-o dat seama, dar înțeleg cum e construit sistemul. Nu, nici când la voi ne-au povestit ce înseamnă blockchain, apoi în sfârșit tot am înțeles ce înseamnă asta. Serios, adică eu multe explicații am auzit și eu nu putem să înțeleg cum asta funcționează, dar nu mă fascinează oare pe mine faptul ca student că eu pot să fiu șeful la blockchain deținând la mine în calculator? Da, pe că așa asta, că el poate fi participant. Pe că el poate să participe la rețeaua, să fie validator, să valideze tranzacții în bloc. Dar și poți valida deodată? Nu, dacă ai acces, dacă ai tot utilajul ăla necesar care îți permite că acolo îți dai seama, e foarte multă energie, deci trebuie utilaj special, trebuie mai scurt codul și ala trebuie să-l copii și să-l sânzi pe dânsul. Da. Și el are așa posibilitate. Fiecare persoană are așa posibilitate. Pur și simplu, la momentul de față, asta e foarte și foarte costisitor. Deci asta se face la nivel numai, nu știu, dacă ar fi corect spune, la nivel industrial. Mai scurt, trebuie multe videocarte. Da. Ca firmă. Și multă lumină. Și multă lumină, da. Și am înțeles, este un lucru, stimați spectatori, dacă brusc undeva sare lumina în consum, Finosa tare repede asta vede. Corect. Eu am înțeles că așa e print. Nu știu dacă la noi mai există. Știu că erau, dar nu știu dacă eu tot aud numai așa, nu știu nici concret, adică nimic nu spune, dar nici nu trebuie, cred că așa să spui. Cred că nu. Mai ales amul. Da. Dar oricum e interesant pentru că totuși la noi subiectul cripto, el așa, el e într-o zonă gri totuși la noi în țară. Deși asta e un domeniu care poate schimba, e că asta poate fi scurtătura noastră. E una dintre scurtături a țării, în general. Am înțeles despre ce vrei să-mi spui.
Te referi la faptul că țara noastră poate fi mai loială din punctul ăsta de vedere, da? Adică legile și tot ce ține de asta. Transforma asta într-o oportunitate de a se îmbogăți anomalic de repede. Da. Cum adică? Argentina a investit în monedă, SUA au investit, adică ca stat au investit bani, SUA au investit 100 de milioane anul trecut, am văzut. Și noi ce noi așteptăm? Nu știu ce așteptăm. Cu minusuri în bugete, noi... Da, vezi că noi vrem să ne aliniem totuși la... Eu sper că asta să fie foarte repede, dar iarăși, reglementarea asta, știi cine are nevoie de asta? Au nevoie persoanele care nu sunt crezute încă în domeniu. Poate asta le-ar oferi lor un imbold. Anunț important. Deci, toate astea 10 portrete, în scurt timp, o să fie scoasă la licitație într-un stream. 5 dintre aceste portrete facem vot. Voi să propuneți ce om trebuie să fie aici, a cui portret din Moldova trebuie să stea sus și 5 să propun a fi comercializate de către oamenii care vor product placement, brand personal, promovare. Pe de o parte avem poziție socială, pe de altă parte avem susținere financiară a proiectului, pentru că cine încă nu a înțeles, așa proiecte trăiesc din comerț. Așteptați stream-ul, propuneți, dacă ceva este link în descriere, acolo puteți să începeți să votați și să propuneți candidaturile. Vă mulțumesc! Vizionare plăcută în continuare. Știi, că când vine statul și când îi spun eu ca consultant financiar, asta pentru dânsul e un fel de, știi, el nu e încrezut până la urmă. Dacă îmi vine statul, de exemplu, și îi spune, gata, noi dăm voie, acasă de azi înainte, tot reglementat, schimbați, tranzacționați, nu vă punem niciun impediment. E că poate aici, pentru dânsul, ar și dar în general, reglementarea pentru domeniul ăsta. Dar și să reglementeze acolo? Pe că asta eu tot nu înțeleg. Și poți să reglementeze și el e domeniu absolut aparte. Da. Blockchain-ul, rețeaua Bitcoin, astea sunt domenii absolut aparte. Eu nu știu ce pot să reglementez. Transferurile poate, eu știu și mai e că la momentul de față nu poți să cumperi mai mult de 50.000 de lei. Așa. Conform legislației. Transferurile între persoane, eu știu, altceva eu nu știu ce ar putea ieși să monitorizez. 50.000 de lei asta e... 2.500 de euro. Da? Cam așa. Să scoți astea, că de altfel... Bitcoin-ul costă 100? Da. Nu, amoi au mai scăzut. Nu, da, oricum. Da, dacă să rotunjim. Nu și cam știu. Asta ar fi pentru dânsi un trigger. Ca și cum iar treziul leagă. Aha, spate, dă să ne informăm. Probabil, eu presupun că noi nu avem, ca țară, nu avem infrastructură suficientă să putem asta transparentiza sau controla, cred că nici nu știu cum să spun, pentru că asta nu știu cum să spun. Cred că este o frică, totuși. Eu cred că este o frică. E că mai degrabă asta e frică. Frică cam de ce ar fi frică? Frica de să nu pătrundă în țară pe intermediul la criptovalute. Da. Dar pe intermediul banilor nu poți pătrundă, nu se fac spălări de bani, nu se fac, pentru că până amoi prin bănci se făceau toate chestiile astea, prin firme, prin astea, cu bani fiat. Da. Și fiat, da. Asta. Deci, ideea între așa e că fiecare domeniu, mai ales când e domeniu nou, și normal că el a strezească scepticism la început, e că, dacă să aduci aminte, în 90, ok, eu atunci eram anii 90 și eram mic, dar internetul. Așa. Credea cineva pe atunci că să putem noi să ne uităm la videouri pe YouTube, miliarde să încarcă muia. Chiar că eu citisem protocolul ăsta când a început el de-abia să formeze protocolul pe baza căruia se forma internetul și ei atunci, oamenii și care stăteau la bază, la creare atunci, ei adică cumva credeau că viitorul e după asta.
Dar ei nu erau siguri că în viitor apropiat noi să ajungem așa de repede ca să putem ca să ne uităm la videoclipuri și ele să încarce zilnic miliarde pe rețelele astea. Nimeni nu credea în asta. Este video cu fondatorii YouTube-ului care au publicat primul video și erau tare sceptici și niciun video publicat de 6 ore, da? N-a să meargă treaba asta. Erau dubii, spuneau. Așa e. Și uite, mă, și se petrece, asta e vital. Spune un om care nu are acces la internet, la telefon, la smartphone, dar practic e imposibil în secolul 21. Cum fără asta? Sau acele smartphone. Fiecare a treilea moldovan are 2 telefoane, statistic. Eu m-am uitat, da. Da, smartphone. Steve Jobs, când s-a trecut de la knopși, s-a trecut la touchscreen. Da. Tot așa. Ei, că nu, că este telefon. Da, orice tehnologie, apropo. Și uite-te, tot e ciclic. Eu așa eu îl explic în workshop-uri. Pentru că inteligența artificială e fix așa, fix aici. Oamenii din America de-a mă schimbă lumea și deschid business-ul și automatizează, dar nouă ne trebuie 7 ani ca să ajungă la noi și bântrând. Și eu mă gândesc, dar noi mai gândim să folosim tot să câștigăm ăștia 7 ani? Așa e. Și eu asta și le explic și la persoane. Ca să vii timpul, când asta și asta deja este. În Ucraina. Da, asta e foarte... Dar și la noi tot așa, la noi foarte multe persoane cunosc despre domeniul respectiv. A să vii timpul când noi oricum să trecem la așa sistem de plată. Ok, bun, el n-a și 100%. Oricum să avem carduri bancare, tot asta noi să ne folosim, nicio problemă. Da. Dar oricum vine timpul lui, când noi să facem transfer pentru însul. Și să aibă de câștigat persoanele și ele care au fost la început de etapă, care la început de etapă s-au început a forma și a învăța despre asta. Ia că cum a fost chiar și cu HTML, da? Că prin intermediul lui se creează site-uri web. Da. Cine a avut de câștigat? Persoanele și ele care au început să-l studieze atunci. Amuia de-am în alte chestii. Da, așa au fost și, de exemplu, cu dropshipping-ul și Amazon-ul, când au apărut business-urile. Milionari au apărut atunci. O generație întreagă de milionari. Corect. Și e foarte greu, de exemplu, e că pe Amazon. Pe Amazon acum, de exemplu, concurența e foarte mare. Amazon pităt să-i deam gata, el are roboți. Corect. Și tot nimeni nu crede. Eu, de exemplu, eu singur eram din categoria și care nu credem. Asta a fost undeva cu vreo 7 ani în urmă, țin minte, noi eram la munte, la Sinaia. Și eram cu un prieten din Spania, care amuia foarte bine stă pe tema asta. Și el povestea atunci despre chestiile astea, dar eu eram foarte sceptic. Ei cum? E și fel de magazin online, ei nu mai... Nu, eu știu că am deschis un magazin fizic și că... Și... interesant. Dar și s-a schimbat la tine, de exemplu, de atunci până acum? Asta e interesant. S-a schimbat foarte multe. În primul rând, când am început să mă informez, dar iarăși, eu eram sceptic, adică dar eu nu evitam să ascult, adică eu nu dădeam asta la o parte. Adică eram sceptic din punctul ăsta de vedere că eu credeam că fizicul n-ar să dispară niciodată, adică și fizic. Dar mă și se întâmplă în ultima perioadă, adică mă face să înțeleg că te-ți transformă, te-ți trece absolut pe online. Absolut pe online. Mai ales COVID-ul, asta o demonstrat încă o dată că tranziția asta, a fost parcă o tranziție de la fizic pe online. Da, parcă nu știu cum, într-adevăr. Parcă s-a trecut de acolo, s-a trecut așa brusc, nu știu cum. Gata, cum am început a comanda mâncare pe acasă. Până atunci nu prea. Dar comandai pe acasă, dar nu era prea. Și vdrug în Chișinău vreo de livrarea 30 de minute. Adică până atunci era 2 ore. Nimeni nu era interesat ce livrarea să organizează, dar mult repede să organizează. Așa, stă cu mașina, mă iau ce vrei, și trotinete, și biciclete, și scutere, și tot astea. Înainte vine curierul cu mașina, cu astea. Mă ia gata, mă nu dovedesc. S-a schimbat, apropo. E că asta e un lucru care se observă că s-a schimbat. S-a schimbat și s-a democratizat, s-a cumva liberalizat societatea. Și cred că și în bani trebuie să liberalizeze, dar în bani eu observ din contra constrângeri multe. Și eu înțeleg pe de o parte că statul încearcă să iei sub control și tot ghinii face, că, dar pe de altă parte e incomod. Eu nu pot transfera de pe o card pe altul mai mult 3.000 de lei și mine asta mă nervează prost. Da, și asta e și
Ce ne așteaptă pe noi în viitor apropiat? Trecerea de la bani fiat la digital? la digital, CBDC-urile astea. Și de la CBDC-uri, da. Dar CBDC ce înseamnă? Astea sunt banii ăștia digitali. De exemplu, USDT-ul? Nu. Asta e același leu, numai că digital. Aha. E că, de exemplu, primești salariu, da? Primești salariu pe cardă, Da. pe cardul tău personal. Poate fi, de exemplu, în viitorul apropiat, adică ce își presupune informații cei la care noi avem acces, și ne informăm, transferă direct companie, e ca așa o situație, transferă direct compania la Banca Națională, salariul tău. Banca Națională redirecționează, de exemplu, pe un portofel la tine, îți redirecționează salariul tău. Așa. Ia că cam în Cum asta se funcționează? în domeniul ăsta. Adică Banca Națională o să emită banii ăștia într-un fel la firme și firmele înapoi o să le dea? O să fie cumva aceeași chestii cum se întâmplă amu, numai că tot asta o să fie digital, numai că banii ăștia o să fie digitale. Că asta s-a încercat să facă, să încerce, de fapt, să facă Suedia, nu pot să încerce, dar deja o să fac, până în 2028, dacă nu mă greșesc. Iau și proiecte, dar numai cu ce s-a întâmplat în Spania anul trecut, dacă nu mă greșesc, când s-a stâns lunina. Și nu puteai să cumpere o sticlă cu apă, fără că totuși o introdus acolo o normă, ca și cum că să nu dispare, adică nu scoatem tot cash-ul din circulație, totuși trebuie mai lăsat alea. Că dacă Suedia încă nu e gata la asta, Republica Moldova nici pentru atât. Probabil, da, dar la noi, eu știu, acum, de exemplu, acum vreo 8 ani în urmă, eu știu că oamenii primeau salariul pe card, îți duceau și scoteau totodată din bancomat și gata, adică nu țineau banii pe card. Și nu așa să faci. Am taxiștii se enervează când ai bani pe card, n-ai cash să și dai. unele vânzătoare de la magazinele astea care au mai rămas, prin blocuri, au tot așa că când ai să închizi cu cardă, câteodată poți să fui, dar nu lucrează terminalul. Da, este și da. Și trebuie să fui și trebuie să scoți cash. Dar până mai văd, dacă le spui că eu plătesc în cripto, aveți Ethereum chain. Da, cum? Solana Pay este. Da. Și cred că... E ca pe Shopify, pe sistemul ăsta, iau un sistem de plată prin intermediul la Solana. Shopify-ul integrat, da? Da, așa se numește, Solana Pay. Închis direct cu Solana. Solana nu tare îmi place, în general, e ca monedă și ca și dezvoltă, dar e și precedentul la multe meme coin-uri de astea care... am stat eu odată pe Dex Screener. Oi, Doamne ferește acolo, dacă n-am pierdut și acolo câteva sute de dolari. Tot pe... știi pe ce? Eu odată am făcut 500 de dolari, dar am adormit. Și până m-am trezit, că eu era ora 3 noapte și eu așteptam. Și am adormit. Și mai scurt, m-am trezit de-am gata, pierdusem eu și e 5 dolari sau cât era. Dar am văzut săritura. Din 500. Da, dar pe ele tăte acolo, cu 10.000% cresc. Da. Prime când se listează în vedere, când e ICO-ul ăsta, da? Da, dar ele sunt multe fake. Nu e ca așa cum spui. Eu m-am prins că eu fac tot așa. Fake? Faci tot așa ca și... Ca așa și ea care sceptic investesc în piramidă. Aici sunt anumite criterii după care tu poți să te uiți și poți să vezi e scam sau nu. Erau. Asta se vede. Asta se vede că când chiar și pe Dex Screener, când vezi că când lichiditatea ce e înghețată, când tokenii sunt înghețați, când există white paper, când toate lucrurile astea sunt puse unul după altul, deci sunt anumite, adică anumiți pași, 1, 2, 3, mut la șei. Și îmi dau seama că ăsta nu-i scam. Da, dar acolo pe tine te atrag așele care au 300.000% creștere. Evident că o să te atragă. Nu, dar nu recomand. Dar să faci, de exemplu, banii. Serios. Să faci, de exemplu, pe un token. Pe un token care are utilitate, care are white paper, să faci, de exemplu, chiar și în decurs de o zi X10, X20 la suma care ai investit-o. Tot poți? Evident. De ce nu?
Dar cum legă să că tu ai spus utilitate? Eu am citit multe explicații la deși monedele astea toate au o filozofie și o explicație. De ce ele există și cu ce ele contribuie cumva la ecosistemul în care au fost făcute, da? La Solana sau la Ethereum și tot așa. Ethereum știu că e pe smart contract și asta precis că e viitorul. Bun, dar cum înțeleg eu și scrie acolo? Că acolo desori scrie niște cuvinte care gen... Da, și asta ține mai mult deja de ordinea tehnică. E că asta se explică la lecțiile noastre de cripto, e că când noi arătăm un token, de exemplu, și arătăm unii trebuie să te uiți ca să depistezi dacă tokenul ăsta are în general valoare pe viitor, adică e token de lungă durată sau e token ca moș din 3 impulsuri și el dispare și e mort. Deci sunt multe, într-adevăr, sunt mulți tokeni de ăștia, 3 impulsuri. Da, eu am auzit așa o chestie, anume Trump. Cu Trump Coin-ul care l-a lansat și după asta și Melania a lansat, da? Da. Au creat un precedent interesant. Stau și mă uit la statisticile astea de un an și nimic nu se schimbă. Deci noi avem practic mereu aceeași cifră. 7 din 10 oameni care privesc nota 2 nu sunt abonați. Abonează-te. Asta e doar un click. Tokenuri legate de brand personal. Da, tokenuri de brand. Este și așa. Meme coin-uri, dar legate anume de popularitatea și el a creat un precedent în care cred că o să urmeze un trend foarte puternic și asta o să formeze. Da? Vedetele fac, nu? Da, vedetele. Până la Trump, dacă știi, au fost și Buzăva. Tot au avut coin-ul ei. N-am știut. Da, e tot un fel de brand coin, un fel de meme coin, brand coin. Adică e legat de activitatea ei, adică ei se dezvoltă ca personalitate, ca cântăreață și mai departe. Respectiv ca cântăreață? Nu, amu e cântăreață, adică nu știu, cu showman, cântăreață, actriță, are mai multe profesii. Și că și Trump tot așa, adică ține strict de personalitatea lui. Și amu e Trump, asta e Trump, nu știu, este o persoană care nu auzi de Trump și ni Trump. Asta și ideea, compară două PR-uri. Da. E Trump și... El e numărul 1 pe tot globul pământesc. Eu cred că dedul ăsta pur și simplu n-are și pierde. Și prost a dus și va banc tot. Nu știu, așa impresia. Da, el e foarte, foarte bravo. Dacă să comparăm cu cei ce au fost primului mandat. Da. Deci amu el parcă într-adevăr vrea tăt, vrea să le cuprinde pe tăt și acolo să fie și acolo să încheie pași și cu așa să încheie pași și aici să se dovedească și peste tot loc. Eu am că el vrea premiul Nobel походу. Da, se vehiculează, da, că vrea premiul Nobel pentru pași, chepurile că... Dacă îl ia să crească, bine. Să crească Trump Coin. De Trump Coin. Nu, dar pe-любому o să crească. Dacă el odată a fost $60 și acum e 7, păi el o să mai sară. Trump Coin. Da, evident, și de multe cât timp are el. Adică asta e, poți spui că asta e chiar dacă e brand coin, dar el are valoare. Este așa un film, se numește Назад в будущее. Da. Acolo este așa o secvență în care ei nimeresc într-un viitor unde asta la televizor se arată, meme coin-urile. Eu l-am văzut, dar nu ne aduc aminte. Este așa o secvență. Eu filmul nu țin minte deloc, dar eu știu secvența, că s-a făcut referință la ea și am văzut-o. Adică și asta într-un fel a fost cumva să prevedea de către regizori și de către oamenii care construiau imagine spre viitor. Și asta poate să fie piața. Asta și ideea că, deși tu ai spus, ne-a plăcut, tu ai spus că asta e cu tot o altă dimensiune, pentru că asta e pe bune altă dimensiune, altfel o să funcționeze, nu ca banii. E n-a să aibă așa garanții mari ca dolarul sau ca leu. Da, exact. Asta ține strict dacă e de tine, dacă e brandul tău personal, el ține strict de tine. E tare volatil și iescă. Da, corect, pentru că asta ține de dezvoltarea ta. E că tu, de exemplu, ca sportiv,
Da? E că să faci sport de performanță. Atâta timp cât tu faci sportul ăla de performanță și tu te dezvolți și tu ești campion și obții medalii și titluri și premii și te vede toată lumea, ce să facă tokenul ăla? El să aibă numai de crescut. Numai de crescut. Și asta e formă de aduna, asta e formă nouă de monetizare, mai scurt. Formă nouă de aduna capital. Și asta e bine și pentru, e că socoate, asta e bine și pentru persoane. Deci noi până amuie așa ceva încă n-am avut. Deci ca să trebuiască niște bani, trebuie să te adresezi cu credit la bancă, să cauți un sponsor sau astea. Muia, poți să faci chestia asta. Iarăși o oportunitate. Fă chestia asta. Dacă tu, de exemplu, ești un sportiv bun, sportiv de performanță, dar ai șansă să devii campion pe viitor, să te vadă întreaga lume, să duci faima în întreaga lume a țării și așa mai departe. Poftim. Eu la nota 2 precis că trebuie să fac asta. Precis. Compania care vrea să se dezvolte. Deci ca să te listezi, de exemplu, la bursă, e o procedură grea, o procedură foarte nevoioasă. Trebuie să treci pe niște etape destul de complicate. Eu nu zic că așa e mai ușor. Așa tot e complicat. Așa nu chiar așa de simplu că hai creăm tokenul și hop, mâine tokenul obuhnit, da, și eu să... Nu, așa tot e procedură, așa tot e echipă, așa tot sunt oameni, așa tot e lucru. Da, eu înțeleg asta. Dar nu e toată birocrația asta, adică e o formă cumva mai ușoară, mai simplă, mai nouă, mai know-how, așa să-i spunem, da. De atâta și o leacă, cred că presupun... Dar nu, dar cu și e riscantă. E cu nică nu e riscantă. E ține strict de dezvoltarea ta, dacă să luăm ca companie, ține strict de dezvoltarea ta ca companie și e din contră te motivează pe tine ca companie să crești. Tu ai o motivație. Odată și crești tu ca companie, crești și moneda ta. Dar cum, apropo, DTC-ul se comportă? Foarte bine. Da, tu consulți oamenii și cu privire la foarte asta? Bine. Da? Dacă dori, da, eu le spun, compania Double Case, când ajungem, de exemplu, le spun, compania Double Case, că tot are tokenul lor, le spun, unii poate fi văzut activitatea, le spun ce înseamnă și utilitatea are. Toate chestiile astea le spun, le vorbesc. E interesant, pur și simplu, eu de când s-a lansat, n-am urmărit, adică prețurile, dar am înțeles numai că el merge foarte constant. A făcut. Da? A făcut. Ei, și oportunitatea ne-a arătat. Ochii mei au trecut de așa. X10? X10, da, X20. X40 la momentul de față. Dacă îl luai atunci. Ok, bun, nu îl mai luai cu 001, dar cu 01 îl luai. Asta la X10 și aveau să fie X4. Nu, până amuia ca X4, da, X4. Ei, nu sună așa de ghine cum X40. Nu sună. Interesant. Deci iesă că... Știi la ce m-am gândit? Ca viitor, eu m-am uitat, este așa un film, se numește Ready Player One. Первому игроку приготовиться. Despre un băiețel care cu ochelari într-o lume, într-un metavers. Ipoteza mea e că tot cripto o să devină valuta metaversului, valuta lumii digitale. Pentru că internetul e baza la metavers, pe urmă vine VR-ul și vin banii și gata. Balenciaga de mare magazin construit în Roblox. În joc. Da, au. În Fortnite sau în Roblox. Cel puțin eu cred că ipoteza mea e că una din astea două, ori Fortnite, ori Roblox-ul, dar o să devină metaversul. Și acolo o să devii valută. Și atunci se primește ce? Se primește că tot e decentralizat, sunt multe valute, sunt multe planete și servere, și ies că e multă incertitudine pe de o parte. Și pe de altă parte ies că asta să fie lucruri de rutină. Ai în vedere că asta să fie ceva normal. Da. Da, spre asta și mergem. Eu de asta și spuneam că asta a să ajungă la etapa când asta o să fie ceva normal, ceva care nu ieși din comun. Ceva care e foarte ușor și asta s-o poate face toți. Adică mă refer la faptul că
E că uite cum se comportă persoanele care vârstnice, da? Cum se comportă cu telefoanele și cum se comportau cu 10 ani în urmă. Deloc nu le acceptau. Deloc, absolut, dar unde să apăs, dar cum trebuie. Și am stau în TikTok. Am stau tot ziua, scroll, Instagram, TikTok, Și pe YouTube, acolo. da. Ai transferuri de pe card și așa mai departe. Și asta 10 ani numai. Și asta uite și perioada de timp scurtă. Dar în genere noi am făcut un scăcioc tare mare. 2025. Cerul și pământ. Și asta e 25 de ani. Crede că noi asta trăim acum. Da, cum e ca și nu ne vine a crede că e ca în ceea ce ține de metavers și toate lucrurile astea, că ele ați vii timp că odată și odată să se întâmple, ca să existe o lume de aceea paralelă, da? Da. Chiar dacă eu o să fie cumva imaginară, așa să-i spunem, da? Adică... Oare? Aici nu știu. Eu nu știu. Creierul nostru așa funcționează că el pe noi ne amăgește în realitate. Nu, grubă găvărea. Dar acolo nu știu unde să ajungă. Eu nici nu vreau să mă imaginez, mai ales că este și AI-ul. Să nu lansează și așa la propria monedă. Moneda GBT. Da. GBT token. Este WLD, World, cumva coin, probabil, lui Sam Altman lansat. Și el acum a căzut. Eu îl urmăresc pentru că asta e unul dintre posibili altcoin-uri care te poate să facă asta ar putea să fie. Asta ar putea să fie, de ce nu? Da. Nu, despre AI, dacă vrei o paranteză, următorul nivel de apariții de AI, asta să aia care fac izobretenie, cum să fie? Inovații, da? Inovații patentate. Yes, da. AI o să facă inovații patentate. Da, eu cred că când el o să apară, atunci omenirea să-și dă seama și asta AI. Când el o să înceapă a inventa, singur, de la propriu. Lucruri care se patentează și când el o să facă concurență la invenție, e că atunci noi viteză să luăm în dezvoltare. Adică cumva ies că noi totuși să concurăm cu dânsul. Eu nu știu. Asta e... Eu cât l-am cercetat, eu n-am răspuns la întrebarea asta. Eu cred că provocarea noastră mare o să fie să acceptăm că noi avem gândire colectivă, dar nu... Noi unul la unul cu AI n-o să facem față. Nu mă atâți împreună. El dacă ne-o scanat toate cunoștințele noastre, toată istoria omenirii o citit-o. Da. Cum tu vrei singur să faci? Da, eu în viață citesc 500 și 800 de cărți, de el 6 milioane le-au citit, adică podăjdi. Da, aici ai dreptate. Noi n-am să-l ajungem, într-adevăr. Asta numai comunitate. Am încercat odată cu ChatGPT să fac screenshot-uri la cum arată Bitcoin-ul, situația, și îi dau lui să fac analiză și el spui când să-l cumpere. De automatizat cumpărările am putut, dar n-am putut să le automatizez vânzările, mai scurt. Și el dă de greșuri. Nu ieșit încă nici în asta. Eu probabil că eu am, din informația pe care o posed, eu știu că sunt fonduri de investiții gen BlackRock, ca fondurile astea mari, care îi folosesc AI-ul. Folosesc AI în tranzacționare foarte bine. Nu, dar pe ei și bani au. Adică da, evident, ei pot cumpăra Moldova. Corect, acolo sunt investiții enorme. Dar cert este faptul că dacă ei îl folosesc și dacă adică el tot o să dezvolte și în direcția asta. Adică și nu știe la ce o să ajungă el pe viitor. Ca atare, Elon Musk poate cumpăra numai Moldova, singur. Adică poți vii și cumperi, apropo, așa, pănuși procim. Activele care are. Din câte am studiat, eu trăind o să fie știi, pe și ca fiecare să aibă AI-ul propriu. Asta e tot. Lupta acum merge toată în lume pentru asta. Cine o să facă un AI care o să adune cât mai multă lume. Și în esență, noi să ajungem să avem fiecare serverul nostru acasă cu propriul AI antrenat. E că acolo să ajung. Eu de-am mă gândesc cum asta să organizez acasă. Dar el are așa funcții, mă tin că amuie. Ok, bun, e tare... 3 servere, el costă $10-15.000. Da. Adică ai să ai robotul tău acasă care să-i dai sarcini. Și dacă să-l poți da în chirie la tăți din blocul tău, păi și glavne pe bloc. Vezi unde mergem spre niște lucruri care într-adevăr ne fascinează la un moment dat. Până unde poți să ajungem noi. Adică noi acum e ca stăm și discutăm momentul ăsta, dar
Asta Și pe când, noi și ne când, și când te fascinează. gândești că, e că sunt persoane care nu vor să cunoască asta, măcar cum lucrează asta, măcar să vezi, măcar vină și vezi, măcar vină și asistă, măcar nu știu, măcar să fii curios. Curiozitatea E asta că e asta. opusul la invidie. Dar invidia la noi e mai puternică. Deși, nu știu deși trebuie să ne temem, просто lucrurile astea care ies amuia, e ca AI-ul, toate blockchain-ul, Bitcoin, în genere sistemul ăsta de criptomonede, tot ecosistemul. În genere, astea sunt niște lucruri foarte, foarte... te captivează, eu nu știu cum altfel să spun. Da. Te captivează, tu pur și simplu, eu tot stăteam gen ca cu trading, adică informații cu ChatGPT-ul, cu ajutorul lui, pe Google nu știu dacă probabil că mai stau. Da, este. Da, mă la momentul de față cu chat-ul. Nici nu observ cum treci timpul, el așa tu vrei să-l întregi și să-i pui întrebări, adică tot îl explorezi. Eu nu știu cum asta poate să nu... Tu și studiază el pe tine. Dar da, eu tot așa, și cu tine, eu i-am dat 2 ani de viață, adică eu și prețul am plătit din viața mea pe asta. El e și drac mare în a te lua. Eu cred că narcișa să apară mulți. Pentru că el așa de complimente îți face, el îți face pe tine cel mai bun. Da. Și să-ți pare că gata, este cel mai bun prieten al tău. Pe de o parte, pe de altă parte există și alte chestii. Eu mă gândesc că la bătrâneță să ai cu cine discuta când ești singur. De mă spate vorbi, ai spus comunici cu dâns foarte ușor. Eu cred că noi o să avem, nici nu știu cum să spun, ca tare sensul la podcastul ăsta, deși există el, asta e căutarea aia ca deși oamenii nu sunt curioși. Pentru că curiozitatea, noi suntem, eu am spune o prostie, dar noi suntem preplini de sine pentru rezultatele comune care le avem ca indicatori macroeconomici. Înțelegi? Ok. Fiecare individual e așa de plin de sine că noi împreună avem niște rezultate tare nepotrivite în ratingul ăsta de toate țările. Adică noi am putea mult mai bine cumva și nu înțeleg Ai în vedere că ne gândim la noi prea mult sau cum? Ori ne punem pe noi în centrul lumii și toată lumea se învârtește în jurul nostru. Da, noi credem că suntem prea deștepți. Asta, adică, nu știu, e că revenim la scepticismul de care ai spus tu, cu care oamenii investesc. Adică oamenii conștient investesc știind că se pierdă bani. De unde? De ce? Cum tu poți să speri la o probabilitate? Da. Că eu nu știu, speranța asta a lor că eu nas și eu ultimul, știi, care am intrat. E ca speranța asta, care la un moment dat, eu nu știu, adică tu te trezești cu absolut, e ca diferența dintre o persoană care investește, care întâi formează cunoștință despre cum trebuie și așa mai departe, și o persoană care odată acolo într-o schemă niște bani și așteaptă ok, bun, tu e că te trezești dimineața și e că tu iarăși te trezești cu speranța asta că poate n-ai chica, poate nu e și eu ultimul, e că cu frica asta permanent, că eu sunt convins că acolo este frică, că trebuie să șadă să monitorizeze 24 din 24 tot programa așa și o auzit undeva că se închide, doamne, trebuie să-mi scot mai repede bani și mai departe. E târziu de-am acolo. Da, și o persoană care are încredere în ce și face, care știe cum învățat, care știe cum funcționează piața, de exemplu, da? Știe cum să facă o analiză tehnică fundamentală. Se trezește dimineața și el e ok, bun. Chiar dacă azi nu e așa cum ne-am programat eu, de exemplu, cum o să fie, dar în general, eu merg tot pe planul ăla la care l-am setat. Adică el nu se schimbă. Sunt zile bune, sunt zile rele, nu contează. Dar eu am o încredere în viitor. Eu știu că asta să funcționeze. Eu știu că asta e ceva real care funcționează. Și pe de o parte, tema care am vărât bani și tremur, că nu știu eu ultimul. Da. Să dovedesc să scot măcar ceva de acolo. Știi, eu am fost odată la Vorbește Moldova, calitate de expert, ca marketer, pe un caz în care a fost un scam de asta, o profesoară bătrână, în vârstă,
A fost scursă de vreo 60.000 de euro, 40 de lei. În primul rând, de unde atâția bani? Bine, e admirabil că moldovenii pot găsi așa sume. Cum poți crezi în screenshot-uri ca dovezi? Adică și aici înțelegi că ți-ți trimis zilnic screenshot-uri pe Telegram, că ea că acțiunile tale cresc. În primul rând, ți-o trimis cineva contract de Lego ca și cum tu ai investit în Lego. Stai o leacă. De unde și până unde semnătura directorului general de la Lego pe... Înțelegi, sunt niște chestii tare evidente, dar eu înțeleg că ele pentru mine sunt evidente. Tu e că ești inițiat. Fix așa ești chestia că cu 2 săptămâni în urmă citesc o noutate la noi în Republica Moldova, un call centru, ele, nu știu, au fost închis, nu? Că văd că în fiecare săptămână mascați pe un call centru și astea și le închid. 1.000.000 de lei. 1.000.000 de lei prin telefon. Îți dai seama? Nici nu l-a văzut persoana aceea în față, el habar n-are șinii. Așa de bine l-a prelucrat. Chipurile, eu nu știu, că nu mai era dat. Asta e de o tranzacție? De o tranzacție. 50.000? 50.000 de euro. E ca tu spuneai de 60. 50.000 de euro. Bani Pur și simplu transfer, acții, pribăl și așa mai departe. Dar pe că cum? E că eu nu înțeleg. Așa sumă de bani. Și să nu vii tu într-un oficiu, la așa sumă de bani și chiar și se întâmplau și cazuri când intrau și dispărea peste o noapte, te duceai fizic. Dar faptul că tu vorbești pe telefon cu persoana și pe telefon, că așa era noutatea, că pe telefon, că nu a venit nicăieri, că, mă rog, s-a fost pe loc, astea, repede era să fie de conspirat. Pe telefon. Și eu, sincer, eu nu știu cum să reacționez la așa noutăți. În primul rând că în Moldova sunt bani. Da, asta e de bine. Asta e mit că nu-s bani în Moldova. Asta e de bine. Asta e de bine. În al doilea rând, omul dacă se desparte așa ușor de 1.000.000, însă înseamnă că și ori el îi are tare mulți, ori lui i-a venit tare ușor banii. Posibil. Nu știu, eu așa presupun și eu, dar e admirabil și totodată nu. Da, e ca și persoanele astea care tot din schemele astea gen Tux, e că când vineau la noi la întrevederi, știi că aici Tux a avut e clar că mai mult negativ, absolut, aproape tot e negativ, dar au avut și o parte pozitivă. Oamenii au început să cunoască despre criptovalută. Da, el așa vine spune, e că am avut o persoană la întrevedere care a venit și îmi spune că ia că am participat, da, știu că a fost piramidă, știu că, adică eram conștient de absolut, eram conștient de absolut orice mișcare. Da, s-a închis și ia că am venit la voi, eu vreau să știu și asta piața financiară internațională. De că am avut așa ca, și nu numai unul. Uite, aici e în favoarea ta, Mușa, să spun un lucru. Cât te-a costat lecția asta? Înțelegi? Deci nu plătești lecții. Apropo, am avut și, da, cât te-a costat lecția, am avut și așa persoane care au pierdut. Da, am avut și persoane care au avut de câștigat. Oi, nu spune asta ca să vrei. Da, nu, asta e foarte greșit. Deci, pur și simplu, asta e nu e altceva decât noroc și... Nu, eu aș spune, știu și aș spune, că am vrut să spun asta mai devreme. Ca tare, când tu ești informat, așa cum spui tu, metodic abordez, în primul rând, tu nu te bagi în asta, ori dacă te bagi, tu ești printre primii care află despre asta, că tu ești în temă. Și tu afli când apare și prin urmare poți prinde valul ăsta când vin tăți. Dar dacă tu nu ești în temă și la tine ajunge subiectul că tu auzi asta, nu gata, nu te băga. Da, asta dacă tu vezi că au auzit încă pe lângă tine, încă tot orașul huiește că ia că pui bani, pui $100 și faci 1.000 în decurs de o săptămână, gata, asta de mai... Eu odată am pățat așa, dar spun cazul meu, cum eu cu Cristina am pierdut bani. A venit un prieten tare, jumătate de noapte, jumătate de seară, povestea așa de aprins despre ceva, despre Stăpan, dacă știi, nu știu, așa care trebuie să cumperi crasovi și trebuie să te plimbi prin oraș să faci bani. Ok, era da, eu fost. Apoi la mine a ajuns ultima. Oi, Doamne, practic, efectiv,
o sară cumperi, Aha. trec 3 zile, maxim 3, și pur și simplu chic tot. E că atunci am înțeles și înseamnă să fii ultimul în informații, în lanțul de informații, da. înțelegi? Și banii sunt mari. Adică au fost bani de ăștia care, dă să nu jalim, dacă așa e sigur tot. Mhm. Și cel mai strașnic că vine de la cei mai apropiați oameni. Da, de obicei și ne spune un prieten, un cumătru, o rudă, astea. Vine de aici, de lângă tine, de lângă cercul ăsta, că ele doar n-ar să iasă cu tux cu reclamă în centrul Chișinăului, investiți. Da, dar iesă că prietenii mei pe mine m-au amăjit? Așa iesă, nu? Deci, nu știu dacă se poate spus că te-au amăjit. Ei poate și-au vrut să-ți facă ție un bine. Adică ei nu au avut scopul ca tu să pierzi anumii bani. Adică cumva ei îți lămuresc, eu din câte înțeleg, ei îți lămuresc cam așa, e că ei îți spun cazul lor, Da, e ca și-am făcut eu, e Mhm. ca uite ce-am făcut eu. E că eu am pus 100 și am amuia ca 2000. Și cumva asta ți zici, păi, da, trebuie să tipa, și eu. da, Adică da. el nu vine la tine și îți spune, tac, hai, pune amuia. Sau pune cu 100%. 100% e schema verneac. Păi, nu știu, eu... Diferența între primii oameni și a doilea, că noi am categorizat primii care nu se informează și a doilea care se Da. informează aprofundat. Diferența e nici măcar nu e fizică. Ei numai într-un gând, o convingere, nu știu cum spun. Da, E e shift foarte de aproape, gândire. e foarte aproape, adică e la un pas, corect. Ia că acum m-ai întrebat pe mine, dar cum te-ai făcut tu și ai Da. venit din partea și ai în partea asta? Ia că distanța e dar iarăși, singur am venit. Adică nimeni nu m-a cumva a încercat cumva să mă influențeze. Singur am Asta e. văzut că, băi, gata, ia uite cum se închid magazinele astea mici, de exemplu, și se formează rețelele astea mari, da? Uite cum tot devine, poți să tai comandă de tot ce trebuie, absolut, poți Da. nu ieși nicăieri. Acolo băieții din prietenii care din Anglia, de prin Spania, îmi spun în genere că în Anglia, da? Magazin fără casier. Da, ei sunt așa de... Da. Înți și ți iei și mai mult ca atât, te duci odată, ți iei, și a doua oară când te duci, de exemplu, ai scăpat un produs, dar tu ai o listă, că îi duc, de exemplu, odată la 2 săptămâni acolo, Așa. să duc dacă și fac cumpărături. Și ai uitat ceva din lista aceea. Și ajungi la casă și te anunță. Da, produsul ăsta, de exemplu. Nu-l Dar tu cumpărați și dai acolo. lista? Tu nu-i dai lista, dar el cumva parcă ține minte Memorizează. când faci scanarea asta, știi, când scanează toate chestiile astea și tu achiți acolo prin card, adică știi cum e că când te uiți, când îți trebuie un lucru pe internet și îl cați mult timp și la un moment dat ajungi că îți apar reclame. Retargeting. Da. Cam așa, cam și chestia asta. Ai uitat, de exemplu, șamponul ăsta sau ai uitat să-ți iei cartofi sau ai uitat să-ți iei... Da, e ca așa. E ca așa. El memorizează toate tranzacțiile. Sam Altman a spus că noi o să ajungem ChatGPT să ții minte și factura care ne-a achitat-o tu acum 10 ani. Adică asta e un asistent care o să crească cu oamenii, cu copiii deodată. Nu știu cum voi, dar eu cu dânsul vorbesc în voce mult. Adică el e tare interes. L-am întrebat odată ce înseamnă atitudine. Și el mi-a explicat că eu nu am. Nu ai atitudine. Asta e unicul lucru pe care ea nu-l poate simula, atitudinea omului. El nu înțelege ce înseamnă să ai atitudine. Mai scurt, și asta înseamnă că, uite-te, dacă facem o simulare și cu banii și cu restul, în esență, el o să aprindă lumina acasă, seara, la o anumită oră, că știi că tu vii, o să pună căminul la încălzit, o să pornească televizorul, o să-ți calculeze, o să-ți monitorizeze banii din cont, o să facă cumpărături în locul tău pe magazine diferite și o să-ți asigure livrarea. Deci, practic, el devine el ați devine mai ceva ca smartphone-ul. Prin urmare, banii și tot restul o să devină, banii tot o să devină, și apropo, și el cred că și o să consulte tare mare probabilitate, că asta e o să fac lovitură. consultație, da? Nu că consultații. Știi ce am înțeles eu? Da. Tu nu poți primi educație dacă tu nu ești deschis să o primești. Așa Tu nimeni să cu te educe, desila nu? nu poți, corect. Apă, GPT-ul este oglinda ta. El o să-ți dea și tu ești capabil să-l întrebi.
Adică noi unul fără altul n-ați putem. By default, consultanța eu să rămâi mentoratul careva, da? Aha. Pentru că trebuie cineva să te ajute pe tine dintr-o parte să înțelegi lucrurile. Dar el nu o să-ți dă până nu-l întrebi. Asta eu am înțeles în tot tema asta. Înseamnă că totuși depinde de noi până la urmă. Da, mult. Foarte mult. Adică Mult. depinde anume de tine cum tu ești ca persoană și cum gândești tu ca persoană. Pentru că dacă îl întrebi pe dânsul un lucru într-un mod, de exemplu, simplist, primești același răspuns. Da. Și când te înșechi a aprofunda în ceva, Da. primești răspunsul respectiv mai serios. Noi prea mult vorbim despre AI, Da. dar am aprins, dar rezumăm. Că e foarte interesant. E tema. una să-i spui lui, scrie, te rog frumos, un text în stilul meu, el nu știe ce stil scrii tu. Sau îi spui, scrie la persoana a doua singular, timp prezent, dieteză activă, Îi dai 1, 2, 3, verbul 4. imperativ. Așa. Trebuie știi filologii ca să-i dai lui tot asta. Dar eu de unde știu filologii dacă eu sunt inginer, de exemplu? Gata, s-a terminat tot. De atâta noi avem nevoie. Dar, Trebuie să-i dai întrebări corecte, asta e ideea. da, contextul, da. Și acum revenind la bani și la rolul lor, eu mă bucur că, în primul rând, voi v-ați asumat așa curaj de a fi primii, de a promova cripto în așa un context ciudat, că nici nu e interzisă, dar nici nu e răspuns normal. Da, dar până la urmă, ceea ce nu e interzis e permis, așa că noi nu avem impedimente aici. Noi nu avem impediment la capitolul să răspândim cunoștințe, să formăm cunoștințele astea persoanelor. Adică aici pe noi nu poate să ne împiedice nimeni. Ce ne poate să mă împiedice pe mine să vorbesc despre blockchain sau despre Bitcoin? Nu e așa lege. Da, de acord. Deci eu asta la momentul de față vreau să fac. Adică eu vreau să fac câte mai multe persoane să cunoască despre domeniul respectiv. Asta e scopul meu la momentul de față. Ca ele să știe ce înseamnă ecosistemul, cum e construit tot ecosistemul ăsta criptomonedelor, ce înseamnă un portofel, tot foarte simplu. Adică foarte simplu, fără multe detalii tehnice. Adică persoana pur și simplu să cunoască și asta. Dar în cât timp Să fie familiarizat cu asta. instruiți voi? Cursul e foarte compact. El e 5 zile durează. Aha. De obicei de la început săptămânii până la sfârșit, de luni până vineri. Și noi așa vorbim Full day? Da, în toată ziua. Gen toată ziua câte 6 ore? Nu, toată ziua câte o oră și 45, dar de regulă nu ne încadrăm. 10 ore, tipa. Da, de regulă nu ne încadrăm, trecem și peste 2 ore câteodată. Dar nu despre asta, eu vreau să spun ca contrabalans oamenilor care ascultă și eu am cheltuit vreo 3000 de ore. E singur informându-mă. Nu, stoi, care 3000? Deci 3 luni, noapte de noapte aproape, că câte vreo 6 ore în fiecare seară. Asta sunt 90 de zile ori 6, deci am cheltuit multe ore, studiind de la zero. Adică 10 ore asta e pe mai puțin. E puțin în sens că e tare compact să afli informația care eu am aflat în 3 luni. Ideea între ce e că noi trebuie cumva măcar să-i trezim. Da? Să-i trezim la faptul că asta e ceva necesar și asta e ceva vital. Și ei trebuie despre asta să cunoască acum. Acum. Da? E că noi aici punem accentul. De-am în general, dacă tu vrei să te aprofundezi mai tare în tema asta, nici o problemă. Adică noi avem posibilități 1001, numai că tu să vrei. Ideea între ce e că noi să facem cunoscut domeniul respectiv la foarte multe persoane. Atâta cât să putem noi. Ia că și noi punem accentul. E evident că să-l formezi pe dânsul, da? Ca să-l formezi, să-l formezi ca specialist în domeniu, evident că așa trebuie să petrești timp. Așa nu-ți ajung eu nu sunt special, eu am pierdut bani. Evident că nu-ți ajung orele respective. Știi și mă întristează. Eu sunt din marketing și eu înțeleg foarte bine că psihologia omului lucrează în așa fel că lui trebuie să-i dai promisiuni puternice, să-l impresionezi. Dar asta își distruge industria în esență. Da, tu trebuie el tot timpul să stai cu gândul ăsta, dar și să am eu din asta, dar și câștig eu din asta, dar noi ne străduim, într-adevăr, noi arătăm care-i domeniul și care sunt posibilitățile domeniului. Și el trebuie să înțeleagă un lucru, că asta vine tot cu timpul. Asta nu e posibil
Amoi ai fost la un training, nu știu, de vânzări 2 zile și ești cel mai bun vânzător și poți vinde tot. Nu, tu trebuie să te sunt aprofundezi. așa. Tu te duci, tu treci trainingul, ok, bun, alt training și tot așa mai departe. Dacă vrei să obții ceva în domeniul ăsta, dacă vrei să te aprofundezi, dacă vrei să fii specialist, dacă vrei să cunoști, asta e calea. În tătă zi o câte o leacă. Și că noi leacă și aia, că noi suntem practic prima companie care oferă așa gen de curs. Eu n-am mai auzit în Moldova să fie cursuri de cripto. Nu? Eu n-am auzit. Să mai fie cineva care să mai ofere cursuri în domeniul dat. Da, este din Ucraina. Da. Este un moldovan, dar din Ucraina el era. Sau din, nu știu, de unde. Online, probabil. Da. Probabil, da. Dar nu contează. Contează, știi, și cel puțin voi asta v-ați asumat ca SRL, în primul rând. Asta e fără precedent, ca companie, nu ca o persoană fizică. Sau ca... Asta e și mai interesant pentru că e deschis și pentru că asta nu știu cu ce să termine. Din interesant să urmăresc cazul ăsta, dar cel puțin ați format un precedent care o să declanșează tot dominoul în esență. Asta e ideea principală și sper tare mult asta să înțeleagă și alte companii. E interesant asta de ce? Eu înțeleg foarte bine că asta e viitorul. El gata, e aici. Nu mai fugim de dânsul. Eu nu înțeleg numai... Pe mine întotdeauna m-a interesat faptul de shift-ul ăsta. De atât te-a întrebat și ne-a plăcut ce ai spus tu. Că tu, ca să treci dintr-o stare în alta, tu admiteai informația. Dar cum să ajungi să o admiți? Tu când ai respins magazinele online, tu o respingeai de ce? Că probabil ori era frică, ori nu era un motiv, da? Dar cum tu ți-ai dat seama că asta e, că trebuie să accepti informația? Nu era un motiv anume, că deși... Adică nu putem spune deși... Poate era un fel de, nu știu, ceva de meu personal, poate nu-mi plăcea ideea că apare magazine online și noi vezi că noi discutam și anticipam momentele, că pe viitor ca să fie numai magazine online și nu să mai fie magazine unde să poți să ieși, să te duci și astea. Și poate la mine, eu aici mă gândeam, cum să nu fie, dar cum și omul ăsta chiar stă în casă, priponit acolo 24 din 24 și numai să apese butoane și tata să-i vie. Poate eu la asta mai mult mă gândeam, dar de fapt ideea era alta. Ideea era alta, că cumva eu sunt de acord că asta ne face pe noi un pic, că chiar și COVID-ul ăsta. Noi am observat, noi am devenit o leacă parcă mai retrași, parcă statul ăsta totuși acasă și lipsa asta de conversație între noi, totuși o leacă o acționat psihologic asupra la fiecare, știi? 2 luni trebuie sau cât a trebuit? Da. Să dispartă jumătate din populație. Corect. Câte o rata divorțului la divorțuri, da. Și poate eu la asta mă gândeam. Mă gândeam mai mult la faptul impactului negativ, dar nu mă gândeam la impactul pozitiv care pot să-l aibă. Câte persoane care, de exemplu, el face ceva acasă, da? Ceva produce, are o masterskaie acolo, un locușor al lui, unde el ceva face. Cea că el, prin intermediul la Amazon, el are posibilitate ca să vândă produsul ăsta la întreaga lume. Da. El poate să-l vândă, de exemplu, la dânsul în oraș acolo. Numai de unde el de bani, dar aici el îl pune și poate să-l cumpere toată lumea. Pe mine mă fascinează că tu, dintr-o țară unde piață nu e la produs, tu ai acces la o piață care este cerere. Da. Tot ce trebuie să engleză. Și asta tot vine când te înșec, când, de unde vine asta? Când nu te opui. De la faptul că înșechi a te interesa. Da, cum asta se întâmplă? Că începi să-i pui lui întrebări, da? Persoana care cunoaște, da, cum asta se întâmplă, da, cum are loc, da, cum se creează magazin. Și că el începe să-ți povestească și ții pe parcurs începe să fie interesant. Dacă ești persoană curioasă și dorești să obții informații, adică tu prin întrebări, tu afli foarte multe lucruri. Ia că și trebuie de pus întrebări. Ia că, de la noi cum? Noi ne temem să punem întrebări, e ca la școală, da? Nu dau întrebare că să nu creadă că n-am înțeles. Da, deci
Eu tot am observat asta. Eu nu întreb ca să nu par mai prost. Adică, by default, întrebarea mă pune pe mine într-o poziție în care eu par cel mai prost. Dar acum să utii la mine, dar oare nu întrebarea asta cumva să întreb și amuși să-mi zic aici. Adică și pe mine asta mă pune în gard, dar eu am început să nu atrag atenție la ce și să gândească cineva despre mine, ce și spui cineva despre mine. Dacă nu știu, dacă nu înțeleg, întreb. Dacă n-am înțeles, mai întreb o dată. Da, tu cunoști valoarea la la întrebare. Eu tot așa, dar uite-te care idee, că 98% din comentarii la nota 2 sunt fără întrebări. Da, acolo trist. E verdict. și la e așa, e așa. Da, toate comentarii. Parcă oamenii se uită să-mi dai evaluare la cum eu pun întrebări sau cum eu vorbesc. Stai o leacă, dar noi avem dialog, tu ascultă dialogul. Nu știu de ce așa se întâmplă, dar întrebarea, eu am înțeles un lucru, adevăr foarte dur pentru mine la mei 37. Dacă nu întrebi nimeni că nu spune. Da. Și rămâi prostă într-o budcă de-a ta formată, gen... Așa, cerești să vă da. Nimeni nu a venit să-mi spună, nu pentru că eu n-am întrebat. De unde vrei să știi dacă nu întrebi, dacă te temi să întrebi, dacă te temi să pui întrebări? Ia ca de aici trebuie să pornim. Și nu știu cât e de... Dar iarăși, văzând persoane, de exemplu, trecute, cum ți-am spus, că pește vârsta de 40, deci mă bucură faptul că avem persoane care gândesc de atunci încă, din sistemul acela, care gândesc amuia altfel și vor să cunoască. Deci sunt și așa persoane. Eu presupun că ei au simțit deja diferența asta, distanța asta mare dintre dânsii și tineri. Cred că ei au pățit-o cu internetul. Probabil că da. Și acum zic, ia dă noi să facem pe umnă. Da. De noi înaintea lor. Da. Cred că asta e explicația, că nu știu ce ar face pe oameni. Eu din contră văd oameni de vârsta asta destul de închiși îi văd, dar tu spui că ei sună și se interesează de criptă, da? Da, ei vin la întrevederi, se interesează, adică sunt foarte... Păi, dar și băi că eu foarte am deschiși. 40. Mai rău... Și mă mir eu, adică... Da, la capitolul cu tinerii, de că aș vrea, dar mă rog, iarăși, ei au dat de chestia asta cu online. Da. Și am uitat, vor online. Este. Online este, da online. Asta. Noi să avem în scurt timp și online, evident, că fără asta nici cum. Dar totuși când, nu știu, eu de exemplu am așa sentiment, când mă duc la un curs și îl văd în față trainerul, când pot să-i dau o întrebare, când pot să-i spun un caz, să-i cer părerea, totuși e altceva. Eu din domeniu pot să spun că asta e alt format, oleacă, dar online pot să spun diferența între moldoveni și români. Moldovenii se uită la online cu zoom-ul stâns. Cu zoom-ul stâns. Nimeni nu pornește zoom-ul. Ascultă. Nici nu vezi studentul în față. Dar nu știu, ascultă sau nu ascultă. Dar românii toți aprind camerele și pun întrebări. Cu românii niciodată nu s-au primit în discursul, pentru că la dâns și zoom înseamnă discuții. Îi spun la dubii, dar de ce tu așa ai spus, dar de ce tu nu stai, zic eu, când am descoperit prima dată, eu m-am speriat de dânsii. Pe urmă m-am deprins și nu mai pot altfel, eu înțeleg că asta sunt conversații. Nu învață, cel puțin românii sunt tare de mult în temă și ei sunt dați cu învățatul pe Zoom, moldovenii încă așa, încă se deprind încă. Dar e alt format cu totul. Și offline, apropo, eu înțeleg că eu stau față în față cu tine, da? Omul privește online. Da. Eu sunt 2 ore conectat la dialogul cu tine. Eu am mult mai multe de luat din dialogul ăsta decât orice spectator să uite dintr-o parte și să fac mâncare, de exemplu, în paralel, știi? Da. Eu asta înțeleg. Adică pe mine podcastul m-a schimbat tare mult între ani. Oamenii care vin aici. Anume prin faptul că față în față. Așa e și online-ul, de exemplu, eu cred că la noi, deși online-ul nu prea, e ca cum spui tu, că stă în camerele, stă cu Zoom-ul și stă în camerele, probabil că, iarăși, când s-a trecut perioada asta, când la COVID, când învățau de acasă, și vezi, nu lucrează camera, hop, și el de aici făcea altceva, adică șmecherii de genul dat, adică iarăși noi primim asta
nu ca o formă de a învăța, dar cumva o formă de a ne eschiva de anumite lucruri, să nu ne vadă profesorul. Să nu ne vadă profesorul, să nu ne astea. Ia că vezi cazul cu... Cazul recent cu drona, de exemplu. Tot, dar nu știu, nu în raionul Telenești, dacă nu mă greșesc, a căzut o dronă. Nici nu s-o temut, nici nu s-o ca să explodeze, că astea au luat și o persoană în motobloc și-o dus-o acasă să o dezmembreze, îți dai seama? Adică nu suntem, asta e naivitate. Că înțeleg, unde în altă parte era posibil, de exemplu, așa ceva. Erau suni, că a căzut o dronă, veniți, ia, să alerteze poliție, tot chiar, nu. Tot înconjurat cu galben. Da. Era și, caz ieșit din comun. CP, cum așa ceva? Aici leacă e altfel. Motobloc. Da, sunat cu metru și o să im în motobloc. Ducem acasă, o dezmembrăm. Și e ca așa, adică asta e ideea. Noi suntem încă foarte catare bravo. Noi avem băieți deștepți, noi avem sportivi, noi avem băieți care pot să creeze. Da. Pur și simplu, noi mai avem o leacă de trecut avem totuși o perioadă de tranziție, că dacă o să trecem perioada asta și să înțelegem esența lucrurilor, când o să înțelegem faptul că online nu-i pentru că stângi camera și să nu te vadă profesorul. Da. Online nu stai și lecții, trebuie să o prinești tot așa. Da? Sau dacă... Și în favoarea ta. Da, și în favoarea ta. Adică ți-i trebuie informația așa. Tu te-ai abonat la cursul și ala. Tu ai plătit pentru și, sau l-ai luat, sau ok, bun, chiar și gratis dacă te-ai abonat. Pentru și tu ai avut un scop. Da. Urmărește-ți scopul ăsta. Iacă care e ideea. Eu am încetat să vând cursuri în Moldova. Vin așa, hai, convinge-mă că trebuie să mă educ. Stai o leacă, asta n-așa funcționează. Asta ți-i trebuie în primul rând. Da, asta e trist să urmărești că... Dar cum asta... Da, e trist. Prost e trist. De atâta eu sunt pesimist în privința poporului nostru. Deși mă încântă, mă fascinează și aici povestești tu, că mine mă încarcă. Da, pesimist tu vezi bine, din și punct de vedere. E ca pesimist, adică că nu ajungem de grabă, adică nu găsim așa scurtătură, da? Sau care... Eu nu văd nici un precedent care ne-ar face pe noi să gândim unul pentru altul. Să fim împreunați. Să fim o comunitate unită. Da, că noi suntem, noi unul contra altul suntem și asta e, pricem încă și din manipulări ieftine. Din manipulări de limbă, noi am uitat ce înseamnă omenie și că omenie unește pe toți. Noi vrem să fim neom unul cu altul. Să găsim precedente, deși și tu ești mai rău ca mine și dă să lovesc în răutatea asta. Dar noi, asta e leagă, de așa mi-am de învățat de la tine. Dă să te ascult un pic, știi? Eu totuși cred că noi în ultima perioadă am evoluat foarte tare. E ca eu mi-aduc aminte, pur și simplu, de tinereța mea, adică care am petrecut-o. Eu nu știu dacă era sară să te duci la discotecă și nu și o bătaie sau... La mine tot așa. Tu de ce ani ești? De 92. Eu sunt din 88. Ok. Să nu și o bătaie, să nu se bată cineva, să nu se anine cineva, da? Da, în momentul nu vezi așa ceva. Eu mă duc acasă, eu merg ca la locurile astea unde se întâlnesc ca mâine astea, generația asta Z. Ei discută unul cu altul, ei sunt foarte calmi, sunt foarte ok, nimeni nu se bate. Eu n-am văzut ei să bată sau să stai pe undeva să bei sau astea. Nu, e foarte calm. E destul de pașnic. Eu tot confirm asta. Te duci într-un local și stai să nu te teni că te-o calcat piciorul și ceri scuze, nu cum aici mai calcat piciorul, ieși afară. Te-o calcat piciorul, mă scuzați. Eu cred că noi totuși mergem în parte. Pur și simplu, într-adevăr, avem de lucru. Asta că avem de lucru, da, eu sunt de acord. Ipoteza mea e că noi prost sau cu tine ulea că am îmbătrânit și nu suntem de generație și eu ne vedem, că eu tot nu-i văd deamă, dar eu mă gândeam, zic,
pe bune mai ghine. Și apoi să mă gândesc, dar când e ultima dată am fost la discotecă? Dar ei nici nu știu, la noi, de exemplu, deja nu știu dacă mai este. Ei ne spun dumneavoastră. Adică Nu tot. Nu tot. Așa e, apoi iacă. Da, o leacă te înfricoșează. Dar, adică eu și văd din perspectiva asta, eu văd că totuși aici noi suntem cu un pas totuși înainte și noi ca părinți, ca pe viitor, noi tot să fim alții. Da. Totuși, da, omul în principiu, dacă să raportăm tot la instinctele astea lui de bază și tot astea, sentimentele astea care el se naște, e și elași. Dar iarăși, noi evoluăm ca oameni, adică noi toate lucrurile astea rele ne învățăm a le controla cumva mai bine deja. Adică societatea parcă devine o leacă mai bună din punctul ăsta de vedere. Nu știu, mai ascultăm, da, este de lucru, eu sunt de acord și, într-adevăr, ca să devii o comunitate, ca cum ai spus, o comunitate puternică, noi trebuie să ne învățăm a asculta unul pe altul. Și ca și ne-a plăcut că, într-adevăr, trebuie să știm că când grești cu o persoană, într-adevăr, nu trebuie să te gândești la rău, dar trebuie să te gândești pe ce am eu de învățat de la dânsa. Ia că la asta trebuie să mă gândesc. Adică asta înseamnă să-l asculți. Că tu ai să înveți la dânsul numai atunci când tu ai să-l asculți pe dânsul. Și ai sens în esență la cuvinte, dar n-ai să-l asculți pentru faptul că ca să-i dai un răspuns cumva și... Să ai motiv să răspunzi ca să te afirmi. Da, asta să te afirmi, e tare... corect. Asta de-am nici măcar nu-i cool. Nu știu. Da, de acord. Ai observat, este un trend sferească unii de alții mulți. Găștile așa de tare s-au împărțit că nu cu toți vrei să te vezi. Nu cu toți vor să se vadă. Așa e trendul. De unde el vine? Din faptul că ne creăm multe incomodități unul altă. Adică cu un om nu vrei să te vezi în ce momente, când te împiedică cumva. Și noi suntem așa divizați, asta e proces normal. Noi pe urmă să ne împreunăm. Când să înțelegem că am vrut pași ca să ne facem noi bine. Asta în câțiva ani să rezolve. Dar e că asta e trendul care îl observ eu cumva și totodată, da, eu sunt de acord cu tot ce spui tu, dar eu totuși mă gândesc că asta e o bulă în care eu și tu ne aflăm. Nu peste tot așa e. De exemplu, în sate nu deloc nu e așa. Dar majoritatea Moldovii în sat. Și deși ești de acolo, nici nu știu cum să spun. Eu tare sper să fie așa cum spui tu. Mie îmi place de Moldova și de moldoveni. Și de Bitcoin tot îmi place. Da. Eu cred că totuși noi avem de lucru, dar noi mergem pe calea și dreaptă. Și văd eu. Da? Noi mergem acolo unde trebuie, cu greu, dar ne mișcăm în partea în care trebuie. Eu nu văd ok, bun, chiar și ca să presupun că am vorbit de proiectul ăsta Mica. Chiar dacă tu nu vrei, la un moment dat, nu vrei să afli despre asta. Așa. Dar vine legea asta în 2026, da? Care deja o să reglementeze domeniul. Și tu vrei sau nu vrei, dar tu ai să afli despre asta. Dar despre ce te referi? Da? Despre proiectul ăsta Mica, proiectul european, care reglementează piața criptovalutelor și așa mai departe. Așa. Da, și în 2020, noi ca stat, care vrem să ne integrăm în Uniunea Europeană, noi trebuie să ne aliniem la toți parametrii care nouă ne se... Legea europeană e mai presus decât legea locală, da? Da, și respectiv și domeniul ăsta tot să apară, tot să fie inclus. Mica e un fel de ISO? E un standard care va e un standard, da. E un protocol care presupune anumite și eu știu despre norme. Europeni că asta o gașcă de țări bogate care s-au format bine și s-au făcut niște legi să se apere. E clar lucru, dar noi suntem o țară în dezvoltare. Nu, așa legi pot să ne dăuneze. Noi putem să luăm viteză, dar ele pot să ne oprească. Eu nu zic asta așa, este doar o ipoteză. Adică prea mare birocrație, deși tot să feresc, e că eu spus că să-ți lăsați propriul token ar fi mai convenabil și mai rapid decât să te listezi la bursă. Listarea la bursă e un șir întreg de birocrație. Birocrație înseamnă garanție pe de o parte, pe de altă parte viteză mică.
Dar nu întreb viteză mică, nu întreb viteză mare. Eu sunt pro-viteză mare. Da, deci eu mă refer anume la sfera asta, la ecosistemul criptomonedelor. De restul, de exemplu, eu tot, ca cetățean, de exemplu, tot nu sunt de acord cu unele chestii. Dar tu crezi că asta e cu ecosistemul, tipa, vine un benefic pentru noi, da? Eu cred că da, dintr-un punct de vedere, eu cred că da, pentru că atunci când, am mai vorbit despre asta, atunci când vine statul, de exemplu, ca un fel de garant, da, și îți spune ție că asta e ok și e normal și noi trebuie să trecem la așa sistem de plată și asta e destul de bine. Eu cred că persoanele cele sceptice care așteaptă permanent, adică nu că așteaptă permanent, dar la care le trebuie un imbold așa adăugător, da, ca să înceapă, de exemplu, să facă cunoștință cu domeniul respectiv, eu cred că asta ar fi benefic pentru dânsă. Ok, am înțeles. Să nu se teamă, să nu aibă frică, că, mă rog, persoanele sunt diferite. Cuiva e de ajuns, de exemplu, o simplă curiozitate ca să cunoască un domeniu. Da, e că, de exemplu, cu ni trebuie pur și simplu să înceapă a intra în esență, da? Și gata, și de ce să pornești absolut tot. Cineva mai greu, cineva cu scepticism, e că față de chiar și de AI, chiar și de domeniul criptomonedelor, chiar și de... El nu vede, el nu, parcă nu știu, nu că nu vede, poate el și vede, dar evită cumva utilitatea asta, steme de dânsa, nu știu, îi se pare asta foarte... Periculos. Da, foarte, foarte periculos. Adică nu se gândește la posibilitățile care pot să-i ofere domeniul ăsta. Nu se gândește că mâine tezi de pe împrejurul lui o să cunoască deja și o să rămâne el singur care nu știe și o să trebuiască să întrebe. Și atunci se mai greu. Ce am înțeles eu. Asta tu te referi la oamenii cei care îți dau mai greu cu piața, dar e masa, e majoritatea oamenilor care de fapt vor nici nu risc tare, dar nici nu rămân în urmă. Deci cumva sunt ăștia care... Cumva parcă s-ar afla cumva la mijloc. Da. Da, asta e mare majoritate în esență. Bun, dar tare aș vrea eu să văd cum eu la mult preț să cumpăr țigări cu bitoc. Asta e viitor apropiat. Eu sigur noi să prindem momentele astea. Sigur că noi să le prindem. Da. De ce nu? Poate nu chiar acum, dar eu cred că peste vreo 10 ani cu siguranță. În 2000 cineva îți dădea, când existau sistemul de plată, Visa, Mastercard, online banking. Da. În 2000, ce facem noi în 2000? Așteptăm canet sveta în 99. Da. Noi avem atunci idei de faptul că să intrăm în magazin și să spunem ceasul. Spunem ceasul să facă pic și am cumpărat produs. Ori spunem telefonul și am cumpărat produs. Habar n-avem. Interesant vezi, tu pui accentul pe niște detalii care eu nu m-am gândit la asta. Da, tu ai dreptate. Noi cum habar n-avem și cât timp a trecut. Foarte puțin timp a trecut. Și pe mine n-a să mă mere faptul că am în 2025, în 2035 noi să facem chestia asta care se putea că ne ducem la mult presă și cumpărăm un pachet țigări cu Ethereum, cu Bitoc, cu Solana. Depinde. E ca așa să fie. Cu USDT. Sau prin VR. Sau prin VR. Comanda acasă. Nu, bun, uite-te, ca să concluzionăm, ies așa, întrebarea, curiozitatea și banii. Cum fără de așa, da. Și banii virtuali, nu cash-ul. Așa. Asta e, deci tu, în esență, că vrei să faci bani, pune întrebări. Corect. Află informații. Și adresează-te la Doublecake. Și adresează-te la Doublecake, corect. Află informații. Fii curios. Află informații. Pune întrebări. Și nu te opri din studiat. Și fii sigur că odată și ai să menții toată disciplina asta pe mai mulți ani, ea o să dă roade. Cu siguranță o să dă roade. N-are cum să nu fie altfel. Superb. E ca aici așa oprim. Mulțumesc mult, asta a fost plăcerea mea. Pe bune. Mulțumesc. Crută.
credem în oameni, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare loser. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Noi nu credem în oameni, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare loser. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Talentul nostru principal e de a sta mai mult în sală, de a ajunge la final și a nu veni cu mâna goală. Care hai mai bine acasă, care eu mai bine pas. Tu vrei să fii și aplaudat sau vrei mereu numai să aplauzi, da?